Lasă telefonul în altă cameră timp de 5 minute. Fără nimic altceva. Dacă simți disconfort, ești deja dependent. Și nu e vina ta. E construit să se întâmple. Telefonul nu este doar un instrument, e proiectat intenționat de echipe, de specialiști, ca să te țină conectat cât mai mult. Notificările sunt cronometrate, culorile sunt calibrate, feed-ul nu are sfârșit ca să nu existe un punct natural în care să te oprești. Tu, cu un creier vechi de zeci de mii de ani, încerci să reziști unor algoritmi construiți în ultimii 10 ani. Nu e o luptă dreaptă, nu? Dar nu uita, ai o armă simplă, dovedită, distanța fizică. Când muncești, telefonul nu e pe birou. Când dormi, nu este lângă pat. Când mănânci, nu este pe masă. Studiile arată că simpla prezență în câmpul vizual, chiar dacă nu-l atingi, îți scade memoria. Și atenția în același timp. Da? Dar mutându-l în altă cameră, le recâștigi. Nu trebuie să arunci telefonul, trebuie doar să decizi tu când îl folosești, nu el. Mecanica reală a obiceiurilor care te țin pe loc, în audiobook-ul Puterea obiceiurilor rele. Ai link în descriere. Mulțumesc frumos!